Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Și avem 6 de monede, da? 6 de monede, 5-ul de monede. Uite, parcă ești într-un moment în care ți se întorc niște fapte bune pe care le-ai făcut. Mai văd aici și faptul că unii dintre voi e posibil să fiți într-o perioadă în care sunteți darnici, e o perioadă în care dați dovadă de înțelepciune, de bucurie. De asemenea, ce văd eu e faptul că e posibil aici să fiți și într-o perioadă în care e nevoie să cumpărați ceva, fie pentru casă, fie în general vorbind. Putem să discutăm aici și despre un moment în care, uite, încercați pe cât posibil să vă găsiți un echilibru între minte și inimă, reușiți să găsiți un echilibru între două activități, de asemenea văd bani aici care vin din două părți sau poate să fie o perioadă în care primești bani și ai de dat bani, bineînțeles, la rândul tău. Apoi, în plan personal, avem îndrăgostiții. E o alegere aici pe care o ai de făcut, uite, poate să fie o alegere în dragoste, dar pentru alții poate pur și simplu să fie vorba despre o perioadă în care alegi să faci ceea ce îți place în plan personal. Unii poate v-ați găsit o pasiune și vă investiți foarte mult timp acolo, dar cu îndrăgostiții aici și cu 6 de monede, eu simt că e o perioadă în care tu pur și simplu iubești viața, dăruiești din iubire și tocmai acest aspect îți poate aduce la rândul său dragoste. În continuare avem 9 de monede, o pauză, da, pe care o iei. E ca și cum, uite, ești într-un moment aici în care savurezi un succes. Pentru unii poate așteptați niște bani sau așteptați un răspuns important, poate din punct de vedere personal. Acest răspuns clar vine și este pozitiv. Ce mai văd eu are o legătură și cu o perioadă în care e posibil aici ca într-o relație de cuplu lucrurile să fie mult mai funcționale, mult mai stabile. E ca și cum ai o mai mare încredere în partener, în oamenii din jurul tău. Bun, hai să vedem despre ce este vorba. Îndrăgostiții. 8 de spade avem aici și 7 de spade. Interesant. Poate să fie și o perioadă în care ești puțin stresat în legătură cu această alegere. Este o alegere între minte și inimă, este o alegere foarte bună care, uite, poate să țină și de partea aceasta spirituală. În unele cazuri, totuși simt aici un oarecare stres în legătură cu o persoană care înșală sau în legătură cu o persoană care nu este corectă, nu este dreaptă. Uite, mi-au ieșit aici și niște cărți care vorbesc despre un bărbat foarte curios, despre un bărbat foarte sigur pe el. Poate ieși cineva care e puțin orgolios din fire. Hai să vedem 9 de monede ce spune. Asul de cupe, magicianul. Ei, uite, aici e ca și cum vine acea veste de pace, de liniște, primești o veste bună, simți un echilibru foarte mare. De asemenea, ce mai văd aici este o bucurie pentru sufletul tău care poate să apară. Poate e o bucurie legată de un prieten, poate pentru unii are legătură și cu o activitate fizică pe care o faceți și care va aduce foarte multă împlinire, dar mai simt aici și faptul că într-un moment, da, de relaxare, uite, îți poate veni o idee absolut genială, dar totuși văd și o persoană care își dorește aici, fie să se împace cu tine, fie să te revadă. În continuare avem 8-ul de cupe. 8 de cupe aici îmi spune că, uite, dai la spate ceva, fie niște activități pe care le aveai de făcut, fie 8-ul de cupe poate să reprezinte și un moment în care te retragi de undeva anume. Dar în alte cazuri poate să fie și un moment în care te gândești să lași o perioadă mai complicată în spate, să ieși în lume, uite, să mergi undeva, să călătorești undeva, să cunoști ceva anume. Apoi avem ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. Aici e posibil, da, să te concentrezi foarte mult pe o muncă proprie. E ca și cum spui, uite, gata, de azi înainte fac ceva pe cont propriu sau de azi înainte fac ceva ce mă ajută. Poate în unele cazuri să fie vorba și despre o colaborare pe care o dați la spate. Văd aici multă singurătate, e ca și cum lucrezi singur la un proiect, la ceva anume.
Cavalerul de monede, 9 de bâte. Pentru că, uite, simt aici că e ca și cum lucrurile merg lent. Poate e vorba de o persoană care se mișcă lent în jurul tău și care te încetinește din scopul pe care tu îl ai, dar în alte cazuri văd aici că poate să fie și o perioadă în care simți că poate e mai bine să lași emoțiile deoparte, să lași tot felul de stări negative deoparte și să acționezi practic, încet și sigur. Avem 5-ul de cupe. Uite, sunt niște regrete aici pe care le ai. Cum că n-ai făcut ceva la timp? Pentru unii poate e ceva care are legătură cu o persoană mai tânără sau cu un fel de examen. Hai să vedem în continuare ce spune ermitul. 3-ul de spade. 3-ul de spade, regina de spade, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Din punct de vedere profesional sau financiar aici, ce văd eu este o discuție ciudată, e o discuție legată fie de acte, fie are legătură cu o femeie importantă, o femeie suspusă. De asemenea, putem să discutăm aici despre o conexiune puternică pe care o poți avea cu o instituție de stat. Da? Dar în alte cazuri, uite, poate să fie energia ta și să spui, uite, prefer să fac singur sau singură, prefer să merg eu în direcția respectivă. Cinci de monede, 8 de bâte. Cineva fuge rapid, cineva pleacă rapid, cineva abandonează rapid un anumit lucru. De asemenea, poate să fie vorba și despre o persoană care îți poate da o veste fulger. Fie este o veste legată de sănătate, fie este o veste legată de bani. Dar tot văd aici niște regrete. Un blocaj. Poate e vorba de o persoană supărată dintr-un anume motiv. Poate care ține de un bărbat. Hai să vedem ce zice acest... Avem așa, scrisoarea, copilul și norii. Uite, poate să fie o veste legată de un proiect nou, o colaborare nouă, poate pentru unii să fie vorba și despre o veste care ține de partea aceasta de teamă. E o persoană aici care se află la început de drum, e o persoană care se află într-o furtună, e o persoană care se află într-o perioadă încurcată. Și e un sfârșit, dar e un sfârșit totuși norocos. Da? Un sfârșit, uite, care poate avea legătură și cu o sumă de bani. Surpriza, wow, 6 de cupe și 10 de bâte. Ok. Aici surpriza poate avea legătură cu un copil, cu un suflet pereche. E o persoană aici care se simte oarecum îngreunată, da? Sau poate avea legătură cu o perioadă de maturizare a unei persoane. Dar pentru alții poate surpriza să vină din trecut. Ia să vedem despre ce este vorba. 6 de cupe. Luna și cu soarele avem aici. O legătură cu zodia pești, zodia leu. Eu simt aici că e ca și cum un adevăr este la suprafață. E vorba de un adevăr de prin trecut. Ceva ce a fost destul de intens, aș spune eu. Și uite, are legătură cu cineva care vine de la drum către tine. Cineva care trece prin niște schimbări foarte mari. Moartea și 6 de spade. O conexiune și cu un scorpion. Surpriza poate avea legătură cu o situație care este la limita limitelor și care fix acum se închide. Fix acum se rezolvă lucrurile. Și avem așa, cavalerul de bâte, justiția și marea preoteasă. Interesant. Deci aici putem să discutăm pentru unii dintre voi și despre o
veste care fie are legătură cu o aventură, cu o pasiune, fie pentru unii pot fi chiar niște secrete care vă sunt dezvăluite. Hai să vedem. Uite, ce spune acest oracol? Care-i surpriza? Surpriza a ieșit un bărbat, o femeie, o călătorie, stați așa. Avem așa, bărbatul, femeia și o surpriză. Da? Un cuplu. Uite, surpriza poate avea legătură cu un cuplu din jurul tău, dar ce ved aici avem așa, masca și șoarecii. Poate să fie vorba despre o situație care a fost ascunsă sub preș și care acum iese la suprafață. Dar uite, repet, are legătură cu un sfârșit. Mai vreau un mesaj. Și avem așa, barca și florile. E clar aici că lucrurile astea le vei afla fie în urma unui drum, fie au legătură cu o persoană care vine de la drum către tine. Și uite, repet, sunt niște lucruri de prin trecut aici, da? Care, uite, ies din adâncuri, ceva ce a fost foarte bine îngropat, foarte bine ascuns. Hai să vedem ce zice acest oracol. Avem așa, îndrăgostiții și așteptările. Surpriza poate avea legătură și cu niște așteptări în dragoste pe care cineva le are. Sau unii poate aveți un cuplu prin jurul vostru care are nevoie de ajutor. Și avem, uite, o persoană falsă. Na. Posibil aici să fie vorba despre cineva care nu mai poate să stea în falsitatea asta. Cineva are ceva pe suflet și vrea să-ți spună. Hai să vedem ce zice acest oracol. Ok. Poate, uite, cineva care studiază aici terenul. Cineva care e pregătit așa de o schimbare, dar mai întâi studiază terenul. Dar pentru alții, poate vă apucă pe voi curiozitatea și vă apucați și vreți să aflați niște lucruri și e ok, le aflați, doar că ele pot fi destul de transformatoare. Avem protecție și putere. E ca și cum cineva aici te-a protejat să nu afli despre aceste lucruri. Cineva îți spune, uite, te-am protejat să nu știi despre aceste lucruri ca să-ți fie ție bine. Dar, repet, uite, aici e cineva care se simte ca la închisoare sau cineva care se simte foarte constrâns, foarte ciudat. Cineva se simte aici pur și simplu strâns cu ușa. Hai să vedem ce zice oracolul meu. Câteva mesaje. Și avem așa, cifra 7, da, cu mesajul magic. Poate e ceva ce are legătură cu data de 7 sau poate să fie toată această situație deja simțită de către tine și tu deja simți această situație. Apoi avem elementul apă cu mesajul realizarea dorințelor, proces și judecată, zodia balanță, posibil și un succes, da, pe care îl ai aici. Apoi avem așa, culoarea albastru cu mesajul conversație, iar apoi avem jos, profund. Posibil aici ca tu de mult timp să-ți dorești să ai o astfel de discuție cu cineva anume. Da? Și posibil ca persoana aia să vină către tine, pentru că are, repet, ceva foarte puternic pe suflet să-ți spună. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și nu uitați să apăsați butonul de like, să lăsați un comentariu, să distribuiți videoclipul și să-mi scrieți în comentarii ce subiect anume v-ar mai interesa pentru viitoarele citiri. Vă îmbrățișez și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.